Salut, astăzi aș vrea să vă prezint un hack pentru Hillclimb Racing. Pentru acest hack vă trebuie aplicația asta, Lucky Pepper. Intrăm în aplicație, așa, dăm pe Hillclimb Racing, dăm deschide meniu cu PC, dăm creare aplicație modificată și dăm share.apk. Dăm reconstruire aplicației. Eu voi pune pe pauză până se încarcă. După cum vedeți, s-a încărcat, trebuie să vă scrie primele două reușit. Dacă v-a apărut așa, dați accesați fișierul. Trebuie să dezinstalăm Hillclimb Racing. Dăm dezinstalare. Se dezinstalează, așa. Intrăm înapoi în Lucky Pepper. Dăm aici Hillclimb Racing și dăm instalați. Da? Setări, așa. Dăm instalare. Se instalează Hillclimb Racing. Este un hack foarte bun. Se instalează Hillclimb Racing. Este foarte bun acest hack. Așa. Se instalează. Așteptați un pic. Eu filmez cu Mobizen. Această aplicație este foarte bună. Se instalează. Dăm deschidere. Așa. Așa intrăm, mutați aici. La Get Coins. Și dăm mutați. Deci aici. Dăm da. Și nu s-a adăugat. Dăm încă o dată. Și dăm pe alta. Și dăm da. Și nu s-a adăugat. Puteți faceți de câte ori vreți. Este foarte fain. Așa. Foarte tare ce scris. Vă mulțumesc pentru vizionare. Nu uitați să dați un like, un share și să vă abonați la mine la canal.